Salutare tuturor și bine ne-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm Craftsman 5. Sper că vă place. E un fel de Minecraft foarte realist cu textură, care e fix ca Minecraftul 1.20. Sper că vă place această serie. Am început de aici să fac câteva mici construcții. O să vi le arăt chiar acum. Avem aici făcut niște drum, niște baloți din ăștia puși așa, acolo un butoi, aici avem un fel de fântână, aici un fel de depozitare, o, cum se numește, cei care stați la țară știți cum se numește chestia asta unde vin să bea vacile, caii, știți voi, scrieți în comentarii dacă știți. Aici am făcut un fel de barieră cu cale ferată, aici m-am apucat de o locomotivă. Designul este de la un YouTuber, o să vi-l las în descriere, YouTuberul, că acum nu știu exact. Un YouTuber din afară oricum, care face designuri de astea foarte interesante. Da, toate lucrurile astea le-am făcut off camera pentru că v-aș fi plictisit să vedeți cum săpam în pământ pentru drum sau cum făceam chestia asta că ieșeam din continuu de pe Minecraft, intram pe YouTube, bloc cu bloc, știi? Așa, aici am făcut un mic design al stâlpilor de electricitate, un mic peron pe care cred că o să-l măresc. Avem aici puse scări, dacă n-ați înțeles ce e slab. Așa, aici am făcut un fel de terasament de piatră. Am pus cea vegetație să pară mai realist, tipic România. Uite, pe aici e tipic alte țări, iar pe aici e tipic România. Știu că arată mai bine, dar, na, burieni între cale ferată, așa. Avem aici și un fel de stâlpi aici, dacă nu știți ce înseamnă asta, e un fel de roabă. Așa, avem lanterne puse, design. Astăzi vreau să facem niște clădiri. Mă gândeam să facem gara. Totuși ar trebui să extindem măcar cât peronul chestia asta. Și vom folosi niște blocuri mai speciale. Cum ar fi slash give, opa, stai așa, slash give arons, opa, arons, uh, command block, command bară jos, opa, bară jos, block 1. Bun. Ia uitați. Și pe acesta îl punem în inventory. Și încă un bloc pe nume slash give aron s structure block. Structure bară jos block. Bun. Ce facem cu ăsta? Păi multe. Punem aici? Nu. Îl punem aici? Nu. Aici. Da, aici. Și punem așa. Câte să fie aici? 1, 1, 10. Nu, aici e bine. 5. Trebuie la X să punem 50. Mai puține. 45. Hai că lăsăm 45. Nu. 43. Nu, hai 40. Și îi punem numele VBR. Punem numele VBR. Load VBR
Load. Și se pune perfect calea ferată care se copiază. Din câte vedeți. Continuăm. VBR. Na, chestia asta pare interesantă, dar în același timp pare și un pic plictisitoare. Așa. Punem și în partea asta tot așa. VBR. VBR. Opa, R. Bun. Și mai punem și aici să fie ambele la fel. VBR. Și cam gata momentan. Hai că pare cât de cât realist. Pare. Și pe ăsta lăsăm că ăsta este cel original. Bun. Hai că arată interesant. Și haideți să facem o gardă și scara lui ăsta. Cred că aș mai mări peronul. Vom mări peronul. Vom avea nevoie, uite așa, de andesit. De andesit din ăsta. Și de andesit slab. Și de andesit bloc. Ok, dacă nu știați de ce am oprit acum sunetul, bine, da, l-am oprit. Știți de ce? De la un timp pe aici, prin orașul în care stau eu, vine un fel de dubă să cumpere fier vechi, gen televizoare, aragaze, prostii de-astea. Și acum a trecut pe la geamul meu. Și a trecut fix pe lângă geamul meu și gen s-a auzit calme, mai ales dacă eu stau la etajul 1 și se aude. Aoleu. Bine, se auzeau de mult, dar eu încă vorbeam, dar cred că o să tai și sunetul ăla. Dacă nu s-a auzit că am tăiat la editare, ei bine, aici am vrut să măresc peronul. Aici dacă era liniște și nu auzeați, aici ce făceam, eu număram ăstea, gen 1, 2, 3, 1, 2, 3, e bine. Doamne, au venit ăia, Doamne, mi-au stricat mie episodul ăsta special de care îi fac trailer și toate astea. Aoleu, nu uitați și voi să dați un like și un subscribe dacă vă place Minecraft. Asta chiar poți să zici că e Minecraft. Adică, pe bune. Încă e audio în realitate, doar că voi nu-i auziți, că acum se aude foarte încet, chiar și în realitate. Pe telefon nu cred că se aude. Și deja avem vreo 9 minute de filmare. Deja când a trecut, mă, timpul? Păi în episodul ăsta vreau să facem o gară. Sau măcar să începem fundația. Vreau să facem un design creat de noi. Deci eu vreau să îmi creez propriul design la această construcție. Nu vreau să copiez. Bine, locomotiva aia chiar n-aveam nicio idee. De am luat de pe YouTube, dar o să vă las acest om care a făcut locomotiva. Vă voi lăsa în descriere, să nu uit, sper. Da. Da.
punem aici să fie primit. Hai că nu mai avem așa mult. Și poate vom începe, și poate vom începe și live-uri, dar asta de la 1000 de abonați. Știu că cer prea mult, am doar 30 de abonați, dar îmi doresc să am foarte mulți abonați, pentru că muncesc destul de mult la aceste videoclipuri. Să nu uit acum să pun și ceva. Apropo, să nu uit să pun ceva lumini. Apropo, dacă întrebați, gen, este zi în continuu. Nu va fi niciodată noapte. Pentru că atunci când eu construiesc, e enervant să fie noapte, să muncesc pe noapte, să stau să dau times a day. Așa mai bine e fine. Gen că mai chemăm alți youtuberi din ăștia mici ca noi, gen Trefiu sau Smicker, și să se joace pe serverul nostru, nici că și noi facem un fel de survival, atunci o să dau să fie noapte. Hai că arată bine peronul, deși l-aș mări. L-aș mări. Da, l-aș mări. Cam cu atât. Dar e mărit. Hai cu atât. 5 țâc. Pam, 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 pam. Nu, că pare după aia prea perfect. Deci, bă, hai bă, că ți s-a oprit peronul fix în stâlp. Să arate mai bine. Pe bune. Aș troll. Aoleu, vorbărețul. Doamne, nu mai ai îndemânare la Minecraft. Nu mai ai îndemânare deloc. Deloc nu mai am oameni buni îndemânare. M-am prostit. Craftsman-ul ăla vechi. Și cum când mă joc în Minecraft. De Doamne ajută, cum se mai zice. Nu uitați să dați și voi un like și un subscribe, vă mai amintesc din nou. Bine, nu o să vă mai spun așa des că știu că e destul de enervant, dar știți povestea. Dați like, subscribe, noi facem videoclipuri tot mai interesante. Cu cât dați mai multe like-uri și subscribe-uri și comentarii, lăsați comentarii, pentru că promit că mă mai uit și în următoarele zile vă dau inimă. Mă uit, o să încerc să mă uit mai repede la videoclipurile pe care le postez ca să văd dacă au comentariile activate sau nu. Lăsați comentarii ca să ne recomande YouTube-ul pe cât mai... să recomande la cât mai mulți oameni să ne recomande YouTube-ul. Dar să fac peron și pe partea asta. E gare destul de micuță. Eventual pe partea asta fac un peron mai micuț. Dar o să văd. Hai, facem fundația gri. Aici avem aici bloc întreg, da? La 29. Bun. Și acum de la 29 până aici 75. 29 minus 75. Ne gândim un pic. 29, nu, 75 minus 29, așa. Avem un 46. Greșesc, nu? 75 minus 29. Ba da, e 46. Bun. Să-mi spuneți în comentarii dacă am greșit. Opa. Stai că era și dirt, uite aici. 46, da? Deci jumătatea lui 46, în cazul de față, e 23, da? Deci noi de aici
ar trebui să mai mergem 23 de, gen să scădem 23. Și dă 52. Deci la 52 punem un semn. Și acum punem la fel 23 de aici. De la cât era? 29 cu 23. 52. Deci noi trebuie să mergem la coordonata 52. Fix aici este mijlocul peronului. Deci e bine. Și acum hai să trasăm în mijlocul. De câte blocuri? 7. Hai 9. Nu. Hai 11. Hai 11. Hai 11. 10, 11. Și acum în partea asta cât să mergem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3, 4, 7. Bun. Și în partea asta e tot 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Deci avem gara de 15 pe... Hai pe 9. 15 pe 9. Sau să fie 15 pe 7. Și că eu mă gândeam aici să fac și un fel, să zicem așa, între ghilimele. O terasă. Stai, vă arăt acum. Aici mă refer gen prin lângă peron. Aici. Gen uite așa de 2 blocuri. Oricum, gara nu trebuie să fie cine știe ce mare. Doamne, uite, se termină fix aici, Doamne. Doamne ferește. Dar nu m-am gândit, gen, să fac așa intenționat. Gen, ați văzut, nici nu mă uitam la stâlp. Bă, e ok, cred că. Păi, cred că e ok. Firar am pus mâna pe microfon, acum mi-am dat seama. Cred că s-a auzit destul de rău un timp. Sau poate nu. Sperăm. Punem aici. 3. Și aici. Punem aici până la 3. Opa. Și aici punem așa. Scări peste tot. Aici să umplem, că până la urmă suntem pe creativ. Avem. De ce să nu avem? Avem blocuri. Cât de multe? Răbdare să avem. Blocuri, materiale sunt. Și așa, punem aici. Hai că o să dea bine, zic eu. N-am mai prea făcut gări de mult. Gări, bine, nici foarte multe n-am făcut la viața mea. La viața mea eu sunt bătrân tare, știți? Ai, ai, ai. De câte 4. Dă-te mă de acolo, așa. Bun.
Hai să facem un pic de design aici. Aici. Bun. Da, dar dă bine designul ăsta. Nu dă bine. Facem cu 3. Atunci. Dăm așa, așa. Și atunci în partea asta spargem cu una. Opa! Așa, da. Așa mai vii de acasă. Cum se mai zicea mai de mult. Așa mai vii de acasă. Pe bune. Pe serverul ăsta plouă destul de des. Mi-e frică mie că începe și ploaie de aia mare, cu fulgere, tunete, chestii de-astea. Mă enervează și mi-e frică cum am eu chestiile alea de lemn, să nu mi le strice. Ah. Bă, arată bine. Și acum în partea asta trebuie să fac fix la fel. Am pus așa parcă. Pam, bam, pam, bam. Dar acum trebuie să fac fix în oglindă. Pang, pang. Am memorie de pește. Șbang. Șbang. Nu pot să cred. Cred că știu ce am făcut greșit. Aba nu. Și acum asta de jos trebuie întoarsă. Gen pus așa. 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 Așa cum e la fel tot. Și bam o piatră. Dau o piatră, un bloc întreg. Și bam un de ăsta. Așa. Cum trebuie să punem o scară așa întoarsă. Din nou așa. Și acum așa. Pe bune. Și ca să știți, nu se aude sunetul gen cu întârziere, gen așa vorbesc eu. Că am probleme mentale. Așa. Punem aici așa. E bine, gata. Gata. Și cum facem o gară aici în rustică. Un pic rustică. Uite cu de-asta așa. Bine, predominant lemn, adică. Sau cărămidă.